Băi. Băi. Scol, mă. Stai pune băga pe internet. Ce mă, ți somn? A? Hai, dormi acolo așa. Băi. Mrăuz. Ce mă, ți somn? A? Ce mă, cine te supără? Telefonul meu. A? Ce n-a făcut de și făcut? A, mă, cine te supără, mă? A? De ce dormeai pe masă? A? De ce dormeai, mă, cu poară lângă tine? Băi, zi, mă! Lasă-l. Așa, mai bea puțin. Așa. Te trezi de două Ce? ori. Ce, mă? Păi de ce dai peste cameră? Mai nu fi prost. A? Hai de la o parte. Nu mai fi prost, băi. Păi ce să fac eu, mă? Să nu se culce. Gata. Nu ești prost. Hai, culcă-te. Ce dracu mă adormi și cap pe masă? Cum, halul ăsta să bei, mă, mâncați așa? Doamne. Lasă că se gândește acum. Mamă, zi-mă. Băi. Ce godie să ne unți, ce scârbuie, mă, să mă ăla când mă bate. Ai bă? De ce?